Salutare fraților, cu voi este Nick și bine v-am găsit la un nou joculeț pe acest canal. De fapt, acest joculeț este mai mult o aplicație sau nu știu ce să zic, bancuri. Așa, eu am intrat puțin în aplicație, am salvat câteva la favorite și... Da. Întrebare. Ce e mic, roșu și bate în geam? Răspuns. Alinuța în cuptorul cu microunde. A doua, într-o seară un sergent plin de fițe vine la unitate BIA și să verifice militare. La poartă este oprit de satineală. Da. Dumneavoastră sunteți beat? La care el, nu sunt sergent. Așa, un timp merge la încorporare în marină. În timp ce îi se completau actele, el este întrebat. Știți să înotați, dar ce, nu aveți vapoare? Doi polițiști discutau. Auzi, de ce tot îți frâni mâinile? Pentru că mi-e frig. Bagă-ți-le în buzunar. Acolo sunt mănușele. Deci, what the fuck, nu știu cine inventează aceste glume sau... Da. Cum află un polițist dacă mai sunt chibrituri în cutie? Pute cutie la ureche și scutură capul. Da, fac, deci nu înțeleg aceste glume. Așa, un polițist merge pe stradă și deodată cade într-un canal. Se uită în sus și zice, ce bine că nu are capăt, că altfel rămânea blocat aici. Deci, fraților, acestea sunt cele mai, nu știu ce, nu găsesc un cuvânt să... Da, așa. Era Alinuța pe malul unui râu la pescuit. Vine Ionel cu un BMW, ultimul tip, și întreabă pe Alinuța cum poate să treacă și el pe malul celălalt. Alinuța îi spunea să treacă prin apă, că e foarte mică. Se suie Ionel în mașină, ajunge până la jumătatea râului și se scufunda. Iese Ionel nervos și se ia de Alinuța. Păi tu, fată, ai spus că e apa mică și eu m-am cufundat. La care Alinuța îi spune, nu are cum, dragă, că eu mai devreme a trecut. N-are cum, dragă, mai devreme a trecut o rață și venea apa până la piept. Deci, fraților, nu știu, să-mi lăsați în comentarii dacă vă place această serie, adică nu știu dacă o să fac o serie, dacă vă place, probabil, fac. Dacă vă place, probabil o să fac o serie. Alinuța întreabă pe mama să... Mai filmează obiectul, da. Mamă, de ce tata e așa de chel, deoarece are multă minte? Dar tu de ce ai așa mult păr pe cap? Da, și mănâncă. Da. O blondă alergă prin baie după ce s-a spălat pe cap. De ce? Pe șampun scrie washing go. De ce mai... O blondă și o brunetă se aruncă după bloc. Care cade prima? Brunetă, că blonda e parașută. Da. Ok, fraților, deci nu uitați, dacă vă place această aplicație, să zicem așa, să apăsați acolo butonul de like și să vă abonați. Și nu uitați, dacă sunteți abonați, nu uitați să apăsați pe acel clopoțel, pentru că mă ajută și pe mine foarte mult și veți fi notificați mai repede cu postările mele. Da. Și da, cu voi a fost Nick, până data viitoare și ok, pa, pa!